Suntem într-un alt loc foarte interesant. Am auzit lucruri deosebit interesante. Frate Petru, unde ne aflăm noi acum? Deci noi ne aflăm în orășel, Ghil se numește. Deci biserica unde noi ne aflăm în fața bisericii din orașul Ghil se află la distanța, în kilometri probabil, dar nu mai mult de 18 km, locul de baștină unde s-a născut, a crescut și după aceea a stabilit școlile Dwight Moody, cel care a început-o de la școala duminicală și după aceea a ajuns să fie fondator de colegii, de universități, să pregătească slujitori. Da. Deci nu este documental, deci nu e nimic care să confirme că într-adevăr fratele Moody a călcat în biserica asta sau a predicat de la amvonul bisericii. Dar oricum, noi putem să ne asumăm, fiind în vecinătatea lui și un predicator atât de vestit, renumit, mă gândesc că a fost în clădire. Ce mai este specific cu privire la clădirea aceasta e că a fost fondată biserica, clădirea a fost ridicată în 1796. Este o dată remarcantă în istoria Americii, 1794, când în urma războiului și a conflictului dintre Statele Unite și Marea Britanie, totuși s-a ajuns ca America să aibă independența și în 1794 s-au finalizat ultimele detalii cu privire la independența a ceea ce știm noi acum ca fiind America. Deci, frații, cu inimă mare pentru Hristos și Evanghelie, la 2 ani după un război sau 3 ani după un conflict și o sărăcie și un dezastru în țară, să aibă atâta râvnă și inimă, să pună pe picioare o clădire a bisericii atât de frumoasă. Ăsta e un lucru remarcabil, care noi n-ar trebui să-l scăpăm din vedere. Deci în America, cu privire la înmormântare, oamenii nu sunt atât de pretențioși. Sigur că unele persoane cheltuie foarte mulți bani pentru un loc în cimitir, pentru o piatră funerară. Unii frați credincioși n-au nicio problemă cu, cremarea, da? Deci când a decedat o rudă sau un apropiat de-a lor, să-l cremeze și mai apoi cenușa să o împrăștie peste un loc mai deosebit. Și acum biserica de aici a hotărât să aibă un loc special pentru persoanele care sunt membri ai bisericii. Și uite, în spatele bisericii avem grădina aceasta, așa, a tăcerii, în care sunt câteva deja pietre funerare. Și sigur că vara cresc florile, dar e făcut în așa stil că rudele poate să vină, să așează și își aduc aminte despre rudele lor, și care au fost aici membri de biserică. Cenușa. Deci, iată, sub piatra asta este cenușa sorei Peggy, care a decedat în un an în urmă, iată, noiembrie 6, 2022. Dincoace este un alt frate, fratele ăsta a fost diacon a bisericii și iată aici este cenușa sub pomul ăsta. Fratele era atât de credincios, în fiecare duminică era primul om care îl întâlneai când vineai la biserică. Dar cum cunoști așa bine biserica asta? Deci în 2013 am făcut cunoștință cu păstorul, care era un păstor, s-a apropiat de pensionare, s-a apropiat de vârsta de 60 ceva de ani. Și atunci el ne-a propus dacă noi vrem cumva să facem ceva în locul acesta. Fie să luăm clădirea, fie ca noi, ca și biserică, să ne adunăm aici. Și eu am spus, nu, viziunea mea este să fie biserică în fiecare localitate, hai că noi vă ajutăm. Și acum parte din membrii noștri, cineva care cântă la pian, care cântă la viori, avem câțiva tineri care vin regulat și participă la școala duminicală, fac studiu biblic și noi îi ajutăm pe frații americani să ținem, să aprindem focul, să ardă mai tare în comparație cum era până în 2013, fiindcă biserica este mai mult așa o biserică de la țară, unde sunt mai mulți vârstnici și sperăm cu timpul să ridice o generație tânără. Încui ușa la biserică. Niciodată nu sunt cui ușa la biserică. Nu sunt cui la biserică. Asta pentru Thanksgiving. Come before the Lord with praise and thanksgiving. Deci asta e pentru Thanksgiving, da? Da, noi ne apropiem de sărbătoarea mulțumirii. În anul 1796 biserica. Da, la 2 ani după independența țării. Frumoase decorații pentru Da, deci ăsta e stilul american. Înainte de
23-24 noiembrie să sărbătorească. Deci ușa e deschisă la biserică totdeauna. Ușa e discuiată totdeauna. Totdeauna e discuiată. Iau ce interesantă decorație, Da. un fel de calcat vechi. Bă, da, bine s-a prins. Stai s-a prins. Nu, frate, nu e chiar calcat. Dar ce este? E pur și simplu făcut în așa formă ca să țină ușa deschisă. Aha. Da. Deci uitați-vă stilul cum e făcut. Și scaunele sunt de atunci. Totul e vechi de atunci. De ce spunem că scaunele sunt vechi de atunci? Ne uităm la următoarele cifre. Dacă vă uitați, ele nu sunt în ordinea lor, cum ar merge 13, 12, 13, 14. 11, Deci, 9, da, deci e diferit. Și 16. Și cifrele astea merg după registru de la primărie, unde fiecare familie, și fiindcă suntem într-o zonă de fermieri, fiecare fermier este pus într-un registru unde el plătește taxele la stat. Și atunci, confirmarea că el suportă și face lucru curios cu privire la scaunele astea, deci dacă ne uităm în partea stângă, vedem că nu este trecere în partea cealaltă. Deci eu vineam cu copiii și copiii se așează aici, sau n-am mai mama, văzut nicăieri, niciodată. sau mama se așează aici, tata se așează în capătul băncii și copiii nu mai pot să iasă. Dar nu ăsta este scopul, că să nu iasă copiii din sanctuar. Dar e făcută pentru timpul de iarnă, fiindcă aici putem să vedem urma de la balamale. Deci este balamalele și aici era un fel de portiță sau așa ușă în care se închidea și forma cum sunt făcute scaunele, pe timp de iarnă, vinea familia sau vinea persoana cu o căldare, cu cărbuni și se așeza aici și punea căldarea acolo și toată căldura este mai mult pe lângă picioarele tale, pe urmă se ridică în sus. Și dacă ai mai închis și aici, tu te afli ca și puii care nu mai ce-au ieșit dintr-un incubator, știi? Într-un, cum să spun, într-un cub. Te afli într-un cub de unde te încălzești. Deci asta mi-au confirmat-o oameni care la ziua de astăzi au peste 80 de ani și istoria asta să știe. Dar spune-mi cum ai zis că vroiau să închidă clădirea. Deci, da, aproximativ vreo 25 de ani în urmă, tot așa comunitatea a ajuns foarte mică, numai câțiva bătrâni care au început să nu mai aibă servici de biserică și un frate care era conductor de tren, deci el a plecat de acasă și câteva zile de acasă era plecat. La un moment dat a fost atât de deranjat că biserica se închide și nu va mai fi biserică, că a zis, vin eu să fiu păstorul și cu toată jertfa, cu toată, el nu are nici școală, pregătiri, nimic. O venit, eu încurajat pe oameni, biserica s-a deschis, păstorii din zonă, când au văzut râvna fratelor, au venit și l-au ordinat ca păstor. Și până în ziua de astăzi el este păstor. Mi se pare că are 72 de ani, dacă nu mă înșală memoria. Da, va da Domnul posibilitatea, poate facem cunoștință, ori luni, ori marți facem cunoștință cu el. E un om plin de râvnă. Dar ne rugăm Domnului să îi dea un tânăr care să preia lucrarea din mâna lui. Dacă vă uitați atent, se vede urma în lemn, cum a stat balamaua pe care era ca un fel de portiță și se închidea. Cu ce scop se făceau închiderile astea? Deci când te așezai și puneai căldarea cu cărbune, iarna, frig, vă dați seama, aici uneori se ajunge minus 17, e un frig, sigur că nu e mult, sunt câteva săptămâni, dar e serviciu de biserică duminică dimineața. Și acum imaginați-vă că eu am venit la biserică, mai am venit câteva familii și vreo 3-4 familii nu-s venite. Păi noi înghețăm de frig pentru că căldarea lor cărbun lipsește. Păi ce facem cu săptămâni? Ne ducem la el acasă, vedem de ce nu au venit duminică la biserică. Și atunci mă gândesc că dacă vineau toți la biserică, le era toți mai bine. Știi? Și asta era pentru o familie. Iată, o bancă de asta era pentru o familie. Aici o familie întreagă. Dacă erau mai numeroși, puteau să ocupe și 2 bănci, dar cel puțin o bancă e la o familie. Și bătrânii așa mărturiseau, bătrânii americani cu care am vorbit, zice, tata s-a așeza, uite acolo, și el avea, într-un fel, mâna pe portiță, cine iese și cine se duce la WC sau... Dar de obicei se observă, chiar și în ziua de astăzi se observă,
în mentalitatea copiilor de americani nu părăsesc sanctuarul fără un motiv urgent. Pur și simplu. Asta s-a format de la așa, cu vremuri. Eu cred că e în cultura lor, e un respect față de ceea ce se întâmplă în sanctuar, față de predica care se spune sau de muzica care se cântă. Petru, dar ce este asta? Uite, Aici- cifrele cele ce înseamnă? Aici, după tradiția fraților, iată vă arăt ce se întâmplă. Lângă amvon în față, Da. sâmbăta, vine persoana responsabilă de muzică sau păstorul și anunță care sunt cântările care o să cânte. Ah, deci acolo sunt numărul cântărilor care vor fi cântate în timpul serviciului. Da, deci ei iau o carte cu cântări care sunt puse pe note și îs... Adică 226, Da, 225, Deci 253. acolo noi avem 253. Deci noi, practic, mâine când venim la biserică, noi ne uităm sub numărul 253 și cântarea se numește cât de mult eu te iubesc. Și noi avem cântarea asta în limba română, este tradusă. Ea este cântarea. Oh, how he loves you and me. Cât de tare el mă iubește pe mine și pe tine. Noi avem cântarea asta. Îți pe note, vine persoana care cântă la pian și ei... Deci, felul de închinare a bisericii congregaționale e asemănător cu a bisericii presbiteriene. E o formă liturgică. Ei din timp stabilesc numărul la cântări care o să le cânte, dar ei știu că timp de un serviciu se cântă 4 sau 5 cântări, nu mai mult și nu mai puțin. De asta e un standard. Nu vreau să spun că el este rău, dar dacă cineva poate să pună la îndoială forma asta liturgică că nu a fi cea mai perfectă, spuneți-mi care este cea mai perfectă. Că până la urmă convenim noi ca și comunitate să facem. Și Biblia asta presupun trebuie să fie una... Deci... Ai spun fonogramele, da? Sau ce Nu, eu nu știu care e scopul la instrumentul ăsta, de ce este pus aici. Asta e cu dedicare ceva. Da, în cultura americană foarte multe obiecte care sunt parte din închinare în biserică, ele sunt dedicate de o anumită familie sau de mai multe familii. Cum ar fi Biblia asta, din ea se citește... Sunt curios din ce an este. Din Biblia asta de obicei se citește în fiecare duminică. Deci noi vedem că au fost tipărite ori în Londra, ori în New York, sunt două tipografii, Harper. Putem undeva probabil să vedem și data. Great Britain. Da, deci copia asta este printată în Marea Britanie. Da, e folosită versiunea King James. Să ne uităm undeva. Ea se vede că e veche, se vede după cum arată. Dar nu pot să confirm acum anul. Să vedem, să ne uităm. Dar da, așa Biblii, nu este, nu, asta e sfârșitul. Așa Biblii mari, ele se folosesc în... Și atunci, uitați, denumirea bisericii, deci e dedicație specială. Dar cum îi zice biserica? Gil. Biserica congregațională din Gil. Deci numele localității și numele bisericii. Dar nu e atât de mult numele particular a bisericii cât a denominației congregaționale.